și multe corăbii ajungeau să zacă în adâncurile întunecate. Cetăți înghițite de ape, naufragii și chiar potopul lui Noe. Toate le găsim legate de un singur nume, Marea Neagră. Se pare că locul însorit unde mergem cu bucurie în fiecare vară are secrete pe care le ține bine ascunse de milenii întregi. Sunt Raluca și azi vom explora Marea Neagră. Vom pleca în căutarea celor mai adânci secrete pe care le ascund apele ei. Cine a botezat marea noastră Marea Neagră? Ei bine, e o poveste mai lungă. Grecii au fost cei care au navigat primii pe aceste ape și au fost atât de plăcut impresionați încât au numit-o Pontus Euxinus, adică Marea cea primitoare. Era ceva uimitor la această mare. Puteau bea apă din apa ei în cazul în care rămâneau fără provizii. Nu era la fel de sărată ca celelalte mări pe care le cutreieraseră până atunci. Și într-adevăr, așa este. Dacă veți gusta apa din Marea Neagră și din Marea Mediterană, veți observa că cea de-a doua este mult mai sărată. Explicația este simplă. În Marea Neagră se varsă Dunărea, care are apă dulce. În acele locuri unde Dunărea se varsă în mare, apa dulce, care este mai ușoară, rămâne la suprafață spre încântarea marinarilor. După greci, pe această mare s-au avântat și turcii cu celebrele lor corăbii. Numai că lor nu li s-a mai părut atât de prietenoasă. Povesteau cum furtuni se iscau din senin și cum valuri uriașe le scufundau navele. Pe lângă toate acestea, marea se afla la nordul imperiului lor, pe care turcii l-au asociat mult timp cu întunericul. Drept urmare, pentru ei, cea mai potrivită denumire a fost Cara Deniz, adică Marea Neagră. Marea Neagră a fost la început un lac dulce. Nu comunica pe nicăieri cu restul mărilor, dar ceva s-a întâmplat și nivelul Mării Mediterane a crescut. Astfel a dat naștere strâmtorii Bosfor, prin care a început să se reverse în lacul despre care vă spuneam. Cu timpul, salinitatea a început să crească, iar flora și fauna din fostul lac au început să se adapteze noilor condiții. Cercetătorii nu au căzut nici acum la pace cu privire la ce anume a determinat creșterea nivelului Mediteranei. Unii spun că răspunzătoare ar fi încălzirea climei, în timp ce alții cred cu tărie că vina aparține potopului lui Noe. De aceea, Arca biblică a fost de multe ori căutată în apele Mării Negre. Și cine știe, poate cândva căutările vor da roade. În Marea Neagră există un râu subteran. Un râu într-o mare? Se poate așa ceva? Da, există ape curgătoare subacvatice, aidoma celor de pe uscat. Râul despre care vă spuneam este imens, de 350 de ori mai mare ca Tamisa, râul care traversează Londra. Dacă acesta s-ar fi descoperit pe uscat, ar fi fost al 6-lea ca mărime din lume. Râul izvorăște din Marea Mediterană, trece prin strâmtoarea Bosfor și se varsă în Marea Neagră. Dar mă întreb, e sărat sau dulce acest râu? Cercetătorii britanici au descoperit că este chiar mai sărat decât Marea Mediterană și plin de nutrienți. Și în Marea Neagră există un triunghi al Bermudelor, unde se întâmplă aceleași fenomene stranii despre care am discutat în episodul de acum 2 săptămâni. Îl găsiți chiar aici! Triunghiul morții din Marea Neagră se întinde pe o suprafață de aproximativ 10 km. Există mărturii șocante, vechi de secole, dar și din zilele noastre, care
care descriu cum nave sau avioane dispar fără urmă în vârtejuri albe. Oamenii de știință dau vina pe un câmp magnetic foarte puternic sau pe gazele din interiorul mării. Deci, nimic nou față de explicațiile oferite pentru triunghiul Bermudelor. Și dacă tot suntem la capitolul asemănări cu triunghiul Bermudelor, trebuie să vă spun că și în Marea Neagră au fost descoperite ruine ale unor cetăți antice scufundate. Chiar pe teritoriul țării noastre, la Mangalia, se află cetatea Calatis, ale căror ziduri se întind până în adâncul mării. Orașul de pe fundul Mării Negre a fost întemeiat de greci acum mai bine de 2000 de ani. Arheologii spun că vestigiile se întind până la aproape 2 mile în largul mării. Multe cercetări s-ar face în zonă, dar din păcate, analizarea ruinelor din adâncuri este foarte costisitoare. În Marea Neagră nu există viață mai jos de 200 de metri, doar anumite bacterii care nu au nevoie de oxigen. Și asta pentru că nu se află pic de oxigen în adâncurile acestei mări, ci doar hidrogen sulfurat, un gaz din care se construiesc bombele. Totuși, specialiștii spun să stăm liniștiți, că șansele să se producă o explozie sunt minime. Dar să nu ne mire însă dacă în unele locuri din Marea Neagră există bule de gaz sau chiar foc. Hidrogenul sulfurat are și o parte bună. Datorită lui și a lipsei de oxigen, care împiedică procesul de descompunere, pe fundul Mării Negre se află cele mai bine conservate epave, unele dintre ele chiar mai vechi de 2000 de ani. În Marea Neagră se pot forma valuri tsunami. În anul 1901, un cutremur de 7,2 grade pe scara Richter a înspăimântat localnicii orașului Mangalia. Atât cutremurul cât și valurile uriașe declanșate în urma lui au surpat maluri și au distrus sate întregi. De altfel, se pare că așa a ajuns sub ape și orașul Calatis. Litoralul românesc are în jur de 240 de kilometri. Stațiunile de pe țărmul lui sunt renumite pentru plajele late cu nisip fin. Pentru cele mai multe dintre ele, comunismul a fost perioada de glorie. Și dacă și atunci și acum, perla litoralului a fost Mamaia, în perioada interbelică, vedeta era Tataia. Nu glumesc! Plaja Tataia din Constanța era cea mai chic și mai la îndemână dintre toate. Mă întreb dacă a existat și plaja Nepotul. Am înțeles! Marea Neagră cam are de toate, dar are și insule. Are și insule. Nu la fel de multe și de turistice ca cele din Mediterana, dar toate considerate exotice, cu flora și fauna unice. Cea mai cunoscută, care a aparținut cândva României, este fără îndoială insula Șerpilor. Acum că am descifrat o parte din misterele Mării Negre, vă invit aici să le descoperiți și pe cele ale Mării Moarte. Cam atât pentru săptămâna asta. Vă aștept și vinerea viitoare cu o nouă poveste. Până atunci, nu uitați de like și subscribe!